Ucrainenii introduc tancuri în războiul urban din Bahmut. Ziua 408 a războiului din Ucraina, ucrainenii demolează pozițiile rusești cu tancurile. După ce au dezvăluit că ucrainenii aprovizionează grupul Bahmut prin tuneluri, forțele Wagner au decis să nu mai încerce să taie accesul spre autostrăzi și să se concentreze asupra orașului. Totuși, în momentul în care rușii au fost împinși de pe drumuri, ucrainenii au trimis mai multe grupuri de tancuri la Bahmut și le-au folosit pentru a demola străzile pe care rușii au reușit să le cucerească. Imaginile recente de luptă publicate de un corespondent de război rus dezvăluie că forțele ruse au ajuns deja pe strada Sibirețeva, iar judecând după videoclip, ei și-au asumat deja poziții în interiorul acestui bloc. Puțin spre sud, rușii au trecut de stadionul Metalurg și au ajuns pe strada Kovalska, iar imaginile de luptă din această parte a orașului arată că rușii încearcă să se apropie de căile ferate. Când vine vorba despre stadionul Avangard, unde în urmă cu doar 2 zile am văzut și lupte intense, aici inamicul nu a reușit să avanseze și se află în continuare la sud de strada Kovalska. În filmările difuzate în urmă cu câteva ore, un soldat rus descrie o situație la un radio spunând că unitatea de asalt nu se poate mișca deoarece ucrainenii au stabilit controlul focului asupra zonei cu tancurile lor. Surse rusești raportează de săptămâni întregi despre mutarea tancurilor ucrainene la Bahmut, mai ales după ce ucrainenii au efectuat primul contraatac major lângă Ivanivske și au împins rușii de pe deal. Acest lucru a permis ucrainenilor să trimită grupuri mici de tancuri pe strada de la Konstantinivska și să intre rapid în Bahmut dinspre sud, fără amenințarea de a fi împușcați cu rachete ghidate antitank. Tancurile occidentale Leopard 2 și Challenger sunt forțe de temut în războiul urban. Rușilor le vor lua săptămâni pentru a stabili controlul total asupra unei străzi, în timp ce un atac brusc de tancuri le permite să demoleze mai multe case și pe toți cei care le ocupă în mai puțin de un minut. Și cu abundența de garaje, depozite și fostele supermarketuri, este foarte ușor să ascunzi un tank odată ce se întoarce dintr-o misiune. Și rușii folosesc tancuri. Brigada 93 mecanizată ucraineană a arătat urmările ciocnirilor dintre tancurile ucrainene și cele rusești. Partea rusă prezintă și tancuri ucrainene distruse în partea centrală a orașului. Cu toate acestea, în războiul blindat, la fel ca în luptele de infanterie, partea care apără are un avantaj, deoarece nu trebuie să se expună mai întâi. Rușii nu pot folosi aceeași tactică și distrug toate casele pentru că au nevoie de măcar ceva de lăsat pentru a putea fi folosit într-un viitor atac. Ucrainenii la rândul lor nu trebuie să facă asta și odată ce înțeleg că poziția este pierdută, pot lansa un tank și demola pozițiile rusești. Potrivit Institutului Războiului, bătălia pentru Bahmut a avut un impact substanțial asupra forțelor Wagner și am putut observa o mulțime de indicatori în acest sens timp de săptămâni. În primul rând, forțele Wagner au fost întărite treptat, dar continuu de armata rusă, în special de unitățile aeroportate, pentru a preveni prăbușirea flancurilor. În al doilea rând, contractele de 6 luni cu prizonierii erau pe cale să se încheie și în al treilea rând, Prigojin a lansat o campanie extinsă de recrutare. În ultima săptămână, Prigojin a confirmat în sfârșit aceste speculații. El a spus că forțele Wagner s-au redus rapid, cu cel puțin 5.000 de soldați, deoarece contractele cu prizonierii s-au încheiat. De asemenea, a realizat un filmuleț într-unul dintre cimitirile Wagner, spunând că acesta continuă să crească. Și a recunoscut în mod explicit că bătălia pentru Bahmut a afectat destul de grav forțele Wagner. De asemenea, Institute for the Study of Force spune că bloggerii militari ruși au răspuns cu anxietate speculativă față de documentele militare americane clasificate despre războiul din Ucraina, despre care se spune că au fost scurse și posibil modificate, indicând o teamă continuă cu privire la perspectiva viitoarelor contraofensive ucrainene în spațiul informațional rusesc. The New York Times a raportat pe 6 aprilie că pe diverse platforme de socializare circulă o serie de documente militare americane vechi de 5 săptămâni, clasificate, care prezintă rapoarte operaționale și evaluări ale capacităților armatei ucrainene. Analistul Bellingcat, Arich Toller, a remarcat că documentele au circulat online încă din 4 martie și rămâne neclar de ce aceste documente au ajuns în mass media occidentală o lună mai târziu.
Versiuni clar manipulate ale documentelor care reduc pierderile raportate din Rusia și umflă numărul victimelor ucrainene circulă suplimentar pe canalele rusești Telegram. Indiferent de veridicitatea documentelor despre care se spune că au fost curse, despre care Institute for the Study of War nu va specula, răspunsul bloggerilor militari ruși la povestea New York Times evidențiază teama de posibile contraofensive ucrainene care pătrund în spațiul informațional rusesc pro-război, în timp ce câțiva bloggeri proeminenți ruși au respins imediat validitatea documentelor și au sugerat că acestea sunt falsuri, ei s-au concentrat pe posibilitatea ca documentele eliberate să fie dezinformare menită să inducă în eroare comanda militară rusă. Un blogger militar a declarat că scurgerea de documente ar putea face parte dintr-o campanie mai amplă ucraineană de a induce în eroare forțele ruse înainte de o contraofensivă. Un alt blogger rus a remarcat că există un precedent istoric pentru militarii care difuzează informații false de planificare înainte de a începe ofensiva surpriză. Bloggerul militar și-a îndemnat publicul să fie precaut în a discuta unde pot avea loc contraofensivele ucrainene din cauza scurgerii de documente și de informații. Povestea New York Times a dezvăluit prin urmare un punct semnificativ de nevralgie în spațiul informațional rusesc, iar răspunsurile la documente sugerează că bloggerii militari ruși ar putea să-și reconsidere din ce în ce mai mult validitatea propriilor evaluări și speculații cu privire la orice potențiale contraofensive ucrainene și capacitatea lor de a prognoza operațiuni ucrainene. Mulțumesc că ai urmărit până la capăt videoclipul meu. Pentru mai multe videoclipuri de acest gen, abonează-te la Animatura.